Una dintre cele mai dureroase lecții ale democrației este că în viață nu capeți ceea ce meriți, ci capeți ceea ce știi să negociezi. Propunerea de directivă europeană vine cu noutăți nu neapărat pentru ziariști, vine cu noutăți în primul rând pentru editori. Nu e neapărat rău intenționată, dar este o încercare, în opinia mea de activist în domeniul drepturilor omului, o încercare destul de brutală de a utiliza mecanismul legislativ pentru a asigura un profit comercial. Freedom apare în text de 3 ori, iar de 2 ori apare în context de freedom of business și free market freedom, iar cuvântul market apare, cred că, de 30 sau 40 de ori. Deci este foarte clar înspre ce înclină această directivă. Există în proiectul de directivă articolul 11, care permite editorilor să impună un drept de proprietate asupra a ceea ce noi în limbaj curent numim snippets. Deci acel mic text care însoțește linkul în momentul în care fie ți-l pui pe pagină, fie vrei să-l distribui mai departe. Vom ajunge în situația să plătim drepturi de autor pentru acest snippet, deci pentru linkul cu minimă descriere, care conduce la un material care este liber la difuzare. Deci plătim doar pentru anunțul că există un material liber la difuzare. Care va fi consecința directă? Evident, nimeni sau un număr mult mai mic de oameni se vor duce către linkul respectiv neștiind ce conține. Ne imaginăm fie și o secundă că cei care distribuie știri contrafăcute, știri false, ne imaginăm că aceștia vor pune taxe pe linkurile lor și de fapt nu pe articolele, ci pe anunțurile către articolele lor. De fapt, încercând să protejăm jurnalismul de calitate, nu facem altceva decât să creăm câmp liber pentru fake news și pentru știrile inventate și manipulatoare. Există articolul 13 care cere platformelor care integrează conținut să se doteze cu mecanisme care să detecteze înainte de publicare caracterul ilegal sau ilegitim din punct de vedere al dreptului de autor. Cu alte cuvinte, dacă eu aș vrea să urc ceva pe un astfel de site integrator, să spunem pe un integrator de bloguri, acel site ar trebui să verifice dacă materialul pe care vreau eu să-l public nu este cumva protejat. Din punct de vedere al drepturilor omului, verificarea extrajudiciară înainte de publicare înseamnă cenzură. Și vine un algoritm și decide dacă eu am voie să public sau nu. În niciun univers posibil în care drepturile omului sunt respectate, lucrul acesta n-ar trebui lăsat să se întâmple. Caracterul legitim sau ilegitim, legal sau nelegal, este judecat doar de judecător. Nu de un factor privat, de un agent privat și cu atât mai puțin de un algoritm. Deci vom avea un acces restricționat la informație și vom plăti pentru restricționarea acestuia. De fapt, accesul la informație așa este descris. Dreptul oricărei persoane de a căuta, primi și difuza informații. Dacă ne uităm la cum este, fără intervenție din partea statului, dacă ne uităm la cum este formulată directiva, vedem că avem intervenție directă din partea unui organism de tip statal, cum este Uniunea Europeană. Noi, ca cetățeni, ca utilizatori, ce am făcut? Nimic. În primul rând, pentru că nu avem obișnuința de a urmări documentele în pregătire la nivel european, pornim de la ideea greșită că totul se stabilește la Bruxelles, noi nu avem niciun fel de treabă. În momentul de față avem treabă. Încă o dată, directiva nu face în momentul de față distincție între utilizatorul privat și utilizatorul comercial. Noi ar trebui să facem ceva ca să ne apărăm drepturile.